Găsește rubla! Rubla găsește! Că nu toate! Zi, o vrei? O vrei? Așa, hai ca să o eliminăm pe Dina în secunda 1. Așa. Nu, trebuie să așa puțin. Dacă o zis n-am să iei. Ne, uite mai sunt. Ultimii, gata. Nu mai am. Ia zici, Ștefan, dacă bagi. Ultimii. Remember that I told you I found my way back home. No, I won't ever lose. As long as you're there. Even when we go through changes, even when we're old, remember that I told you I found my way back home. Nu am prea mult. Nu am prea mult. Nu am prea mult. Nu am prea mult.
să-ți gândești. Eu nu prea am parale cu pieștenași, așa și cu fina, cu treburile lor. Dar noi ne facem planuri pentru viitor. Viața e frumoasă, dacă ai putere, când discuți în bani, măi, și îi dai ce șere. Așa și cu fiuna, cu treburile lor. Dar ne facem planuri pentru viitor. Viața e frumoasă, dacă ai putere, când discutem banii și îmi dai ce șere. Cristina și Ștefan, iată că a sosit și momentul vostru. Împreună cu cei dragi aici în casa Domnului, e momentul să consacrați iubirea voastră și să primiți sacramentul căsătoriei, prin care Domnul Hristos, Mântuitorul, mort și înviat, vă dă putere să vă iubiți cu iubire divină. Să fiți soți buni și părinți, încercați în virtute. Aceasta vă doresc, iar acum la început, să ne recunoaștem greșelile și păcatele noastre. Aveți această bucurie și, aș spune eu, și șansă de a vă uni pentru veșnicie în fața Domnului și a întemeia o familie cu adevărat creștină. Într-o familie nu trebuie să lipsească trei cuvinte care reprezintă trei atitudini. În primul rând, primul cuvânt, se poate. Al doilea cuvânt, te rog. Și al treilea, mulțumesc. Cât este de important să existe respect în familie. Soțul să-și respecte soția, soția să-și respecte soțul. Și atunci când e nevoie de ceva, când vrei să spui ceva, spui mai întâi, se poate? Se poate să facem cu tare lucru? Se poate să mă duc cu tare loc? Se poate să cumpărăm aceasta? Se poate? Iată, o expresie care denotă și arată respectul. Și atât mai mult, în cazul copiilor față de părinți, respectul. Ce frumos este și când... Cât de mult te bucuri ca părinte, ca tată, ca mamă, atunci când copilul vine și își cere voie. Pot să fac cu tare lucru? Se poate să îmi dai un bănuț? Se poate să mă duc cu tare loc? Deci atât. O atitudine de respect. În viața de familie, voi ca soți, ca tați, ca părinți, încercați din toată inima să vă respectați în mod reciproc. Pentru că dacă vă respectați în mod reciproc, problemele care vin, apar zi de zi, le veți rezolva altfel. Deci, în primul rând, respect. A doua expresie, te rog. Și aș merge mai departe să spune, te rog, iartă-mă.
Atenție, voi vă cunoașteți ca soți și aveți, care sunteți mai în vârstă, aveți ani buni de căsătorie. Ce ar fi în viața voastră de familie dacă nu v-ați ierta unul pe altul? Pentru că toți greșim. Mai mult sau mai puțin. Greșim. Și al treilea cuvânt. Mulțumesc. Mulțumesc. Ne bucurăm atunci când copiii vin în fața voastră, nu? Și vă spun mulțumesc. Mulțumesc pentru că ești o mamă bună, mulțumesc pentru că ești un tată bun, mulțumesc pentru că mă iubești. Și ce frumos este și pentru soți când aud din partea celuilalt acest cuvânt magic, am putea să-i spunem, dar nu este magic, este un cuvânt simplu, dar atât de important, esențial, să știi să spui mulțumesc. Și din toată inima, ca să încheiați legământul căsătoriei, da. Da. Sunteți pregătiți, mergând pe drumul căsătoriei, să vă iubiți și să vă respectați unul pe altul pentru toată viața? Da. Da. Sunteți pregătiți să primiți cu dragoste copiii pe care Dumnezeu va binevoi și a binevoit să vi-l dea și să educați după legea lui Hristos și a bisericii sale? Da. Da. Eu, Ștefan, te iau pe tine, Cristina, de soție și jur că îți voi fi credincios în orice împrejurare, fericită sau nefericită, în caz de boală, ca și în timp de sănătate, să te iubesc și să te respect în toate zilele vieții mele. Eu, Cristina, te iau pe tine, Ștefan, de soț și jur că îți voi fi credincioasă în orice împrejurare, fericită sau nefericită, în caz de boală, ca și în timp de sănătate, să te iubești și să te respect în toate zilele vieții mele. Ceea ce Dumnezeu unește, omul să nu despartă. Să-L binecuvântăm pe Domnul. Mulțumim lui Dumnezeu. Domnul să binecuvânteze aceste inele pe care le veți dărui unul altuia în semn de iubire și fidelitate. Cristina, primește acest inel ca semn al iubirii și al fidelității mele, în numele Tatălui și Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Ștefan, primește acest inel ca semn al iubirii și al fidelității mele, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Să se bucure de lumina feței tale. Te rugăm, ai milă de noi toți, pentru ca împreună cu fericita născătoare de Dumnezeu, Fecioara Maria, cu fericiții apostoli și cu toți sfinții pe care din veci i-a iubit, să ne învrednicim a fi părtași de viața cea veșnică și să te lăudăm și să te preamărim. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe noi în ispită. Dumnezeule, care prin puterea Ta ai creat toate din nimic, care după ce ai rânduit începuturile toate și le-ai făcut pe om după chipul Tău, te-ai dorit bărbat prin ajutor de nelipsit în femeie, ca să nu mai fie doi, ci un singur trup, învățându-ne că ceea ce Tu ai unit, nimeni nu are dreptul să mai despartă vreodată. Dumnezeule, prin care femeia este unită cu bărbatul,
iar familia orânduită în chip deosebit de tine primește acea binecuvântare care singură nu s-a pierdut nici prin pedeapsa păcatului strămoșesc, nici prin ceapă topului. Privește cu înăvoință la cei slujitori ai tăi, Ștefan și Cristina, care nu-i spun legământul și legătura căsătoriei, cer să fie întăriți cu binecuvântarea ta. Pacea Domnului să fie pururea cu voi și cu Duhul tău. Acum cu iubire dăruiți-vă pace. Senine și fericire, la mulți ani să trăiți. Mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți, la mulți ani să trăiți. Mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți să trăiți. Yeah.
așteaptă de trei zile ușile larg deschise, lumânările aprinse și cu mese lungi întinse. Vă felicităm, dragi stănași, cu tot dragul, în calitate de nași îi avem pe doamna Nicoleta și domnul Remus. Bună seara, stămați la nași! A girl who made a wish to find herself a love and finally make a switch. Then you came around, you healed another stitch, and I'm glad about that. I can finally make a switch. And I know, yeah, I know many would like to be in my shoes. And I know, yeah, I know with you I got nothing to lose. When I'm down, you can bring me up. Up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. When I'm down, you can bring me up. Up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. You can use that magic touch.
fire, oh fire. This much desire, together we'll win it. They say that we're out of control, and some say we're sinners, but don't let them ruin our beautiful rhythms. Așa, amare, amare, amare! Să vă fie viața dulce, dragii noștri, vă mulțumim frumos! Vă mulțumim pentru el! Și ca bună de suflet, o față plină de zâmbet, nașor! Cine-i prea frumoasă, și de azi a doua mamă, nașa. Ce naș, ce nașa, ce familie e frumoasă, e urăm și finilor, o iubire ca la lor. Ce naș, ce nașa, ce familie.
cele mai frumoase urări, sus paharul și samarul să ne cânte la altarul și chem să fie seara asta până mâine dimineață! Hai să-i lăutăm!
vrei la cap, nu mi scopai. Nu vreau așa trai, căruțe cu cai, dar lasă-mă-n vai. Ia mai chiuiți, mă! Na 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 na
Doar o zi să fii cu tine.
пересипутся. Знаю я, что это значит. То, что мир сегодня станет, а тому любовь богаче. Для меня ты станешь небом, о котором я мечтала. Чтобы ты была со мною, чтобы ты не улетала. Я назову планету именем твоим, и будет мир принадлежать всегда лишь нам твоим. Твоей безоблачной вселенной стану я. Tara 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 tara
așa de o ziuga mărunțel. Taram te rai rai te direpte ram, doi ține de mijlocel. Taram te rai rai te direpte ram, și de o ziuga frumușel. Ia mai chiuiți odată! Mai chiuia!
Atenta amor și de dimineață. Am să joc măcar o dată în viață.
mira che la nota asta e numa muzică de notte. Toți vorbesc, nimeni n-asculte, atâta am un și de dimineață. Am să joc, măcar o dată în viață. La nota asta e numa muzică de notte. Toți vorbesc, nimeni n-asculte, atâta am un și de dimineață. Am să joc, măcar o dată în viață. Să se rute așa cu foc cei mai tineri. Dar ia-vă-te să pune jos, pune mai frumos și să rute.
mai jalos. Ia-vă-te să pune jos, pune mai frumos. Pentru mire și mireasă toată lumea chiuie! Bine, știe, e doar bunul Dumnezeu. Am făcut
știe unul, unul Dumnezeu. Am făcut eu doar mult bine și când am avut cine pe cine. Am făcut doar, știu doar eu, știe și doar unul Dumnezeu. Și-am văzut cum se întoarce noata, o mână o spală pe cealaltă. Și că amândouă spală fața, că nu știu ce îți aduce viața. Am văzut cum se întoarce noata, o mână o spală pe alta. Și că amândouă spală fața, că nu știu ce îți aduce viața. Pentru nașii mari, Chiu Iarăma! We'll be right back.
așa că jucat și pe care am închinat, măi, măi. Dacă-i tinuța cânta, pilată te-am și jucat, măi. Ai lună în așa că cântat și pe care am închinat, măi, măi. De unde-a sară de cânt, ram-tara, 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 ram-tara. Ne-am făcut o cânt, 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 ram taram taram. Hai cânt, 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 thank you.
să mai chiuie toată lumea.
și doi înapoi. Așa Brașoveaga se joacă pe la noi. Doi pași înainte și doi înapoi. Așa Brașoveaga se joacă pe la noi. De pata la stânga, de pata la dreapta. Uite așa se joacă la noi Brașoveaga. De pata la stânga, de pata la dreapta. Uite așa se joacă la noi Brașoveaga. Ce poți să spun? Eu, I love you!
că o iubesc foarte mult. Și să vin aici înăuntru la mine. Și să aplaudați de leacă, să mă încurajați. Așa. Da. Așa. Unde mireați? Îți mai dau o șansă. Adică, na, cu dragostea tineretului de o de-a. Dar, ca să înveselim un pic publicul și să ne distrăm și noi, vrei să spui o poezie, una care o știi, na, chiar și de copil, măcar fără de un tot ce vreau. Și de aleg, dar se poate, auzi? Vică nu știa să zică, rău rățușcă, rău urică. Așa, a treia porul, ca asta a luat la munca la mine. Și atât de vesemile ăsta nu mă pare? Bună, cred că de asta ești bine. Așa, ca să înveselim până la urmă și să ne vin și la sărmana mireasă care în momentan cu două copilași de mine atât de ușor, trebuie să promit aici față de toată lumea că timp de o săptămână, de mâine seara după, trebuie să speli vesela în casă. Da, trebuie să dai și dovezi, așa că noi toți ne seguim pe Instagram și vrem să vedem dovezi, ok? Sunteți de acord? Vedem dovezi? Au, de aici! Bravo! Bun și mai de spală, apoi probleme. Așa, deci, până la urmă, da, nu că sunt foarte, foarte bucuroasă de comand, de plini poruncile, dar mireasa, știu că așteaptă și ea și e foarte preocupată. Că na, un păratul ține și cum. Acum, Lorenzo, poți să zici ceva și tu? Mama, tău în viață. Așa. Așa că dacă ai fost atât de bravo, acum, dacă se poate, o schimbă și între timp aducem ea. Ștefan, atât de mai acasă de la început de sărbătoare, tu rog cum o simt doar, că sunt pe microfonă, sunt o pui de tipografie. Este seara mea, dar emoțiile sunt mai mari ca mine. Așa? Mai tare ca dans cu mine. Ștefan, tot timpul este prima dată, așa mai mult, mai... Parcă așa m-am zis. Tot, e perfect. Iubita mea. Iubirea mea, mireasa mea, pasmai lungi, dragostea mea, soarele meu, viața mea. Hai. Și voi de tantul ven. Hai bine, hai bine să ne distrăm. Gândiți-vă în casă partea femeia care are cea mai mare putere, dar de data asta aștept mai să vede că are o bună susținere. Să vă trăiască familia, la mulți ani, bucurii. Jos pălăria pentru Cristina! Jos pălăria pentru... Toate doamnele prezente în această seară! Jos pălăria și pentru doamna Nașe! Alături de finuța dumnea ei! Ce ești tu, femeie, ești și apă, ești și foc. Apă și zână, roabă și stăpână, ești de toate la un loc.
apă ești și foc. Roabă și zână, roabă și stăpână, ești de toate la un loc. Jos pălăria pentru femei și dați-i femeiei ce este a ei. E chipul și sufletul tău, e tot ce vrei. Soție, prietenă, mamă, cetate, ascultă-i-a seama. Dar mai presus de orice e o doamnă. Mai duce ca povața, doar femeia poate fi. Mai caldă ca vara, mai dulce ca vioara, doar femeia poate fi. Mai scumpă ca viața, mai duce ca povața, doar femeia poate fi. Jos pălăria pentru femei și dați-i femei ce este a ei. E chipul și sufletul tău, e tot ce vrei. Soție, prietene, mamă, ce tace, ascultă-i-a seama. Dar mai presus de orice e o doamnă. Până ești de toate la un loc. O femeie, ce ești tu femeie? Ești și apă, ești și foc. Roabă și zână, roabă și stăpână, ești de toate la un loc. Jos pălăria pentru femei și dați-i femeiei ce este a ei. E chipul și sufletul tău, e tot ce vrei. Soție, prietenă, mamă, ce tace, ascultă-i-a seama. Dar mai presus de orice e o doamnă. Seama, dar mai presus de orice e o doamnă. Jos pălăria pentru Cristina, pentru doamna Nașă. Să rămâneți la mulți ani. Să trăiesc așa cum știu, ca la 20 de ani.
Și acum această dedicație este pentru... Pentru Pomploi ești un lui mai măi, un șofer cu draga lui mai măi. Șoferul trece cântând, fata mare blestemând, of șoferilor, șoferilor măi. Și-o dus-o cu vorba lui, și-o lăsat-o la vas lui, of șoferilor, șoferilor măi. Zic! Sonează, măi, măi, toate fetele optează, măi, măi. Iar te uită la semnale, nu după picioare goale, of șoferilor, șoferilor, măi. Și mai lasă mântrele și le apasă frânele, of șoferilor, șoferilor, măi. Este sârba nașilor. Frunzuliță de bujor, asta-i sârba nașilor. Și e sârba comandată și o joacă-mi lumea toată. Frunzuliță de bujor, asta-i sârba nașilor. Și e sârba comandată și o joacă lumea toată. Haida, haida, intră-n joc, nașilor s-a desnoroc. Hai da, zi, pe struna groasă, nu mai vreau să plec acasă. Hai da, hai da, intră-n joc, nașule, să ai noroc. Hai da, zi, pe struna groasă, nu mai vreau să plec acasă. Hai de, ia mai chiuiți odată. Fata lui Popag Andrei, cinci bani, zece bani și spărtăușe de bani, s-a suit cu scarandei. Cinci bani, zece bani și spărtăușe de bani, și s-a rupt scara cu ea. Cinci bani, zece bani și spărtăușe de bani, și-a căzut în poala ta. Cinci bani, zece bani și spărtăușe de bani, ce să-i faci? O dezbraci, dai la craci și dai la vaci, ca la săraci, mă! Opa, haide, opa, așa! Trăiască tata sobru, cinci bani, zece bani, și spre două, cinci de bani. Unde spraci, dai la graș, dai la vaci. Să ne trăiți la mulți ani. Bucovina, plai cu flori, unde-ți sunt ai tăi feciori, măi? Bucovina, plai cu flori, unde-ți sunt ai tăi feciori, măi? Au fost uși în altă țară și se-ntorc la primăvară. Să-ți băcăruță pentru nașul, să ne trăiască!
altă țară și se întorc la primăvară. Au fost duși în altă țară și se întorc la primăvară. Nașilor, nașile, să te vedem în cap de masă mulți ani înainte. Cu noi să vedem de multe, haide Ștefane, vino cu am. La bără plecăm la nuntă și eu și nașul. Și noi să vedem de multe și eu și nașul. Și ne-om duce la sobata că acolo-i bine. Eu mă împăcat cu nașul, nașul cu mine. Și ne-om duce la sobata că acolo-i bine. Eu mă împăcat cu nașul, nașul cu mine. Nașa și-i dușina cu treburile lor. Dar noi ne facem planul pentru viitor. Viața e frumoasă, dacă-i dai ce cere. Să te spui de bani, nașule, să-i ai lotele, mă! Să fiți sănătoși! Facă un tratament cu coniac și cu cafea și țigărăche. Nașul știe cum să facă un tratament cu coniac și cu cafea și țigărăche. Și ne facem o plimbare prin tot orașul. Eu te spun că-i tăpara, ne plătește nașul. Și ne facem o parale prin tot orașul. Eu te spun că-i tăpara, ne plătește nașul. Nașul și-i piscina cu treburile lor. Dar noi ne facem planul pentru viitor.
viața e frumoasă, dacă ai dat și-ți cere, să dispui de bani. Toată lumea chiuie pentru nașii bani. Nașul știe cum se facă tot ca la viață. Eu cu nașul mă gări unde că-i om de viață. Nașul știe cum se facă tot ca la viață. Și din facem o plimbare pre tot orașul. Eu te spun că n-apara ne plătești nașul. Și din facem o parare pre tot orașul. Eu te spun că n-apara ne plătești nașul. Nașul și-i cuzina cu treburile lor. Dar noi ne facem planul pentru viitor. Viața e frumoasă, dacă îi dai și-ți cere, să despui de bani, nașule, să ai lovele! Eu și nașul, că noi suferim de multe și eu și nașul. La vară plecăm la munte și eu și nașul, că noi suferim de multe și eu și nașul. Și ne facem o plimbare pre tot orașul. Eu te spun că-i n-apara ne plătești nașul. Și ne facem o plimbare pre tot orașul. Eu te spun că-i n-apara ne plătești nașul. Așa și cu sina, cu treburile lor. Dar noi ne facem planul pentru viitor. Viața e frumoasă, dacă-i dai și-ți cere, să ne spui de bani, nașul ne să ai lovele și sănătate multă! Așa scrip carte căutate, ne-ntindeam. Păi după scrip de mă-i lua și-am întoară o cânta. Iar cu mine eu cu ea te ne-ntindeam. Zi scrip carte, mi-i scărtesc, zi un joc mă dovedesc. Că am puștit o vedesc, măi! Și ca așa-s moldoveșile, tare eu sunt zgurile. Că-i bunic și șotilos, da-da-da-da. Dacă-i vine un acut, uite așa în joc mă văd. Și spre a doi fac pâtă, da-da-da-da. Că-i cât e pâtă să juca, și cu cât dacă-i juca. Că doar să nu m-am mușcat, da-da-da-da. Păi când au un tropipili, deși e o dârlie. Gura mea nu pără să fie, da-da-da-da. Așa-s moldoveșile, tare eu sunt zgurile. Oh!
partea Moldovei, partea Basarabiei, este așa o tradiție interesantă și se face deseori. Adică se joacă colacul miresei, este pregătit de mireasă, înfrumusețată de mireasă, pentru cunul mire. Și avem două domnișoare aici care vor juca acest colac. Ștefan, uite ce colac frumos a pregătit nevăstuica ta. Se demonstrează că este o bună gospodină. Este o bună putere pentru familia voastră, așa cum și tu ești o bună putere pentru a întreține acest lucru familiar minunat. Să ghiuie toată lumea! Ștefan bine, Ștefan știe bine cum se face treaba. Fetele, dacă aveți de dat rest, în mânață. A plătit bine pâinea, Ștefan, da, da, da. Iar să mai chiuim o dată tare pentru mire și mireasă. Așa, așa, dar cu al nostru numărat de 1, 2, 3, să se rupe colacul miresei! Dragă Cristina, drag Ștefan, ați văzut că gluma este interesantă. Vreau să rog domnițele să împartă acest colac a miresei la toți nuntașii. Să știți că fetele care nu sunt măritate la anul viitor, mâncând din colacul miresei, se vor mărita. Și tot noi cred că vom cânta. Ia-n mai ridicați pahare, da pentru nălășaii mari, ia-n mai ridicați pahare, da pentru nălășaii mari, Da, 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 da
Thank you.
spiritual, cu cel mai mare drag, cu cel mai frumos gest. Este un gest de mulțumire din partea fenuților, din partea părinților, soților mari, pentru acest lucru minunat, pentru domninași care au ales să fie părinții spirituali ai copiilor, dumnealor. A tuturor noptașilor, a socrilor mari, au astei socrilor mari, să fie jucați colace pentru nănași! He, he, he! Stimați nănășei, primiți acești colaci din grâu mănos, să vă fie de bine, cu bucurii și cu mult folos. Să fiți sănătoși, să vă trăiască copiii spirituali, să vă trăiască familia, să vă trăiască familia mărită. La mulți ani cu sănătate, ani binecuvântați alături de copiii spirituali. La mulți ani la toată lumea! Thank you.
la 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 la. Shower me with
good times. Tell me that the world's been spinning since the beginning, and everything will be alright. Cover me in sunshine.